Salutare tuturor și bine ați venit la primul video pe canalul acesta. Este un video informativ, scăpat de Matei. Salut! Da, vreau să vă prezint canalul acesta, o să fie bazat pe gaming sau vloguri. S-ar putea și vloguri, dacă nu ține bine gaming-ul. O să filmăm Minecraft, CSGO, GTA, Samp, adică GTA San Andreas sau GTA 5, dacă poți filmeze pe Xbox. Da, o să facem și live-uri, mai mulți live-uri de Minecraft. Pe Minecraft încă n-am cont premium, o să-mi cumpăr dacă mă susțineți. O să vă las și canalul Matei în descriere. Nu, Matei, vrei? Da. Dar câți abonați ai? Ăsta e primul video, încă n-am pus niciun video. Ce și ce să-i tot la tine. Domn Ogean pe la tine. Da, cam așa a fost introducerea. Eu am fost George, el a fost Matei. Tare! Pa, pa! Ciao!